Zodia Leu, luna iunie. Haideți să vedem cu tarotul meu ce vă voi prezice pentru cine are soare, lună sau ascendent în Zodia Leu. Hai că am început. Energia generală, Rac, Scorpion, Pești, Regina de cupe. Ce se întâmplă? Aveți emoțiile la cote maxime? Sunteți foarte emotivi? Sau trebuie să vindecați sufletul cuiva? Ca asta mai face Regina de cupe. Este femeia aceea blândă pe care te poți baza când ai nevoie de o vindecare, dar pe care după aia nu mai vrei ca și parteneră acolo în intimitate, pentru că ea te vindecă cu un sfat, cu o mângâiere. Spatele. Cineva dintre voi are probleme cu spatele și are o aluniță în partea dreaptă a spatelui. Să-mi scrie în comentarii cine este. Văd pe cineva care mă ascultă. În felul acesta, haideți să vedem. Sfida acestei luni, regele de spade. Gemeni, balanță, vărsător. La baza pachetului. Rac, pești. Iarăși gemeni și fecioară. Picați în adunare, foarte multă lume în jurul vostru, o amantă în afara casei, ca și cum ți-ar fi deranjat liniștea și armonia din căsnicie. Ce se întâmplă aici? Cineva are chef să se ducă la avocat ca să-și aranjeze lucrurile în căsnicie, dar nu că are chef. Trebuie. Sau trebuie să vă sfătuiți cu cineva care vă poate ajuta să rezolvați această situație. Hai să vedem ce aveți în suflet în luna iunie. Aveți dorința de comunicare, aveți dorința de a face lucrurile să meargă bine, dar este prea puțin, e ca și cum ar fi dorința voastră și atât și celălalt nu vă vine în ajutor sau nu pune și el umărul la treabă. În trecut, cu ce ați avut de a face? Iarăși, zodiile de aer, gemeni, balanță, vărsător și asul de spade. A fost deja spus un adevăr, da? Deci, poate că v-ați clarificat deja o situație sau poate că ați semnat deja niște acte, că despre asta mai poate fi vorba cu asul de spade. Ați semnat ceva. Un act de căsătorie sau un divorț sau un contract de muncă nou. În gând, în cap, ori vă gândiți la cineva egoist care are probleme cu băutura, ori vă gândiți să vă fie vouă bine. Aici sunt dorințe împlinite, ca și cum ai vrea să-ți împlinești niște dorințe, numai la asta te gândești, nu te mai interesează în jurul tău ce se întâmplă, poate să ardă țara, ție să-ți fie bine. Și nu văd nimic rău în asta, atâta timp cât nu faci rău nimănui, foarte bine, ție să-ți fie bine. În viitorul apropiat, eu v-am zis, picați în adunare, Taur, Fecioară, Capricorn. Iar al treilea personaj, al patrulea, al cincilea, al șaselea aici. E multă lume în jurul vostru. Ori lucrați cu multă lume, ori trio ăsta în căsnicie. Bărbatul ăsta care ascunde o amantă aici, poate că lucrează cu multă lume. Vreți să vă așezați din punct de vedere economic, da? Deci la asta vă gândiți în luna iunie, să vă fie bine, dar veți reuși pentru că în suflet aveți mai puțin decât se poate face. Hai să vedem. Energia voastră. Capricorn, vărsător. Am aici Saturn și lumea. Cineva
ori lucrați pe internet, este la distanță, ori sunteți în străinătate, aveți de-a face cu cineva de o altă cultură, de o altă religie, de o altă naționalitate. Sau poate semnați un contract de muncă pentru o companie străină, care nu e românească, nu știu, asta mă duce cu gândul. Celălalt am energia berbecului, energia masculină care vrea să comande, care bate cu pumnul în masă, eu am dreptate. Deci ai de-a face cu cineva care e comandant, comandă. Asta vrea să facă. Ori se face cum zic eu, ori nu cădem la înțelegere. Poate că este chiar o citire bazată pe energia cuiva care se gândește la locul de muncă și care are de-a face cu șeful în aceste condiții. Surpriza! Mamă, dar câte personaje la voi aici! Rac, scorpion, pești. Am pe masă, 1, 2, 3, îmi lipsește un rege de pe masă, că dacă nu i-aș avea pe toți, dar am împăratul. Aveți ca și surpriză perechea voastră, pentru că energia generală, prima carte a fost Regina de Cupe, la surpriză eu am Regele de Cupe. Dar vedeți voi, așa cum le am pe masă, stau spate în spate. Deci nu se uită unul la celălalt, nu vorbesc unul cu celălalt, nu comunică, nu-și clarifică situația. Are nevoie femeia asta de cineva care să o asculte și în acest moment nu o ascultă, nu-i satisface nevoile. Ia vedeți ce faceți acolo. Rezultatul lunii iunie este o mare ocazie, o mare oportunitate. Sau întâlnești pe cineva, sau ocazia asta la locul de muncă, să faci bani, da? Cu ajutorul altcuiva, deci ca și cum ai intra în societate cu cineva, ca și cum te-ar aprecia cineva pentru eforturile pe care le faci, pentru munca pe care o depui. Ești foarte bine văzut la locul de muncă, dar trebuie să-ți dai silința să faci ceva cu această ocazie, da? Pentru că asul reprezintă o ocazie pe care, dacă tu o iei, o îmbrățișezi, faci ceva cu ea, o mărești, ca atunci când pui apă unei flori, da? Poate să crească un tufiș sau unei semințe poate să crească un copac. Asul ăsta, asta reprezintă o sămânță pe care, dacă știi să o gestionezi, îți va aduce foarte multe roade pe viitor. Poți să pui bazele la ceva important, exact așa cum aveai nevoie, de stabilitate din punct de vedere economic. Dar depinde de tine, depinde de fiecare dintre voi ce veți face cu acest as de monede, cu acest 10% din 100%, din ceva maxim. Acum viața îți oferă un cadou. Ia-l, fă ceva cu el, înmulțește-l, fă în așa fel încât să dea roade, să aducă satisfacții. După care scrie-mi în comentarii care treaba cu viața ta, ce se întâmplă. Lasă-mi și mie o inimioară și o urmărire ca să ne vedem și în live. Până la live te pup și mai uită-te și la videoclipul care vorbește despre ascendent și lună. Ciao!